Dar vrem și ne batem când în piept, noi suntem pocăiți mari. 5.000 au mers după Iisus când tot a fost gratis. Și la cruce s-a uitat Iisus, toți au fugit. Toți. O rămas Ioan. Omul care iubește oricând. Ăștia sunt oameni adevărați în viață. Mă întorc la femeia cananeancă. Și-a spus femeia, s-a uitat la Iisus și a spus: Doamne, eu am înțeles, eu nu merit pâine și nici nu am pretenția să stau la masă cu voi. Dar atunci când alții mănâncă prea mult și fac pradă, rămân pe jos, fără mituri. Dacă trebuie să iau de acolo, pot să iau. Mă plec sub masă, poți să vă faci cum vrei astăzi, nu contează. Dar o fărămitură dacă iau și o duc acasă, în familia mea se schimbă tot. Dragii mei, eu n-am venit să vă dau pâine astăzi. Eu nu sunt mare predicator. Ascultați-mă. Eu nu sunt mare predicator. Eu sunt un copil. Dar lângă mine e cineva la care i-am dat pachetul meu, 5 pâini și 2 pești. Mă auziți? Și am spus: Doamne, ia Tu asta în grijă și împarte. Și o să mă duc acasă și o să spun că Dumnezeu a împărțit. Că în mâinile mele peștii putrezesc și pâinea se mucegăiește. În mâinile Lui peștii se înmulțesc. Și pâinea satură pe toți. Și în ziua aceea s-a plecat femeia jos și a luat câteva fărămituri din iarbă. Și a mers acasă și îi spune în Marcu la un moment dat Domnul către ea: pentru vorba asta, pentru faptul ăsta că tu ai savurat, tu ai venit flămândă, tu te-ai plecat, tu te-ai smerit, tu ai luat fărămiturile astea. Pentru vorba asta a zis Domnul: du-te acasă. Și-a mers femeia și nu știu, s-a gândit: mă, oară să, nu știu, cum o să fie acasă? Și când a deschis ușa la casă, era pus colțarul la loc. Covoarele erau întinse. Și probabil că fata era cu o harfă de cântări, cu un caie de cântări în mână. Și-a zis: mami, la ce oră l-ai întâlnit? În urmă cu cât timp? Că am simțit că cineva m-a eliberat și m-a liniștit. De acum putem merge împreună la biserică. Asta simt în Duhul meu în această seară aici, că sunt familii dezbinate. Sunt soți care nu și-au mai ținut soția de mână de ani de zile. Sunt părinți care n-au mai deschis Biblia. Sunt copii care sunt robiți de telefoane. Și la masă, zice: nu mi-e foame, zice, mă duc să stau pe telefon. N-ați vrea să miște Dumnezeu fiecare inimă. Elica nome nados tibrot falias. Mă trebuie să te smerești pentru asta. Trebuie să te smerești, că la cei smeriți Domnul ce face? Le dă har. De prea multe ori ne bazăm pe noi. Ce am muncit noi, ce am făcut, ce am luat, câte hectare avem. Ascultă-mă, uitați-vă, treceam pe lângă și trec pe lângă multe cimitire și oamenii aia care aveau 200 de hectare le ajunge 2 metri. Nu vi se pare ajutat lucrul ăsta? Frați și surori, ascultați-mă ce vreau să vă spun astăzi. M-am hotărât în 2019 cu familia să alerg mai mult pentru El și mai puțin pentru noi. Am înțeles în viața asta, uite,